Bună ziua la toată lumea! Da, eu sunt Doru de la Constantințel. Hai să vedeți cum auresc un lanț. Adică ăsta. Un lanțișor, că e mic, cu aur roz, adică de-asta, țuică roz. O, tehnologia asta mă omoară. Da. Aurim și noi. Băgăm aici. Dăm drumul la asta. Luăm aurul roz. Desfacem dopul la sticlă. Și punem aici. Am ajuns până sus. Oprim. Chemul nu-i bun. Așa. Acum dăm aici să încălzească până la temperatura de 55 de grade. Altfel iese urât. Și prima oară băgăm în apa asta care e o sare degresantă. Da? Ca să prindă pe obiectul ăsta. Uite, luăm așa. Punem aici. Mai facem o dată. Da? Dăm aici la 4 și ceva pe acolo și scufundăm asta. Ia uite. Vedeți aici? Uitați-vă bine. Iese spume. Ia uite-l să curăț. Curăț. Hai să-i dăm mai mult. Pe la 6. Între 6 și 8 ar trebui să... Da, de frică să nu se negrească pentru că, virgulă, câteodată se mai și negrește. Înțelegeți? Acum al meu e la 6. Și arată bine. După ce mă joc eu aici cât mă joc, îl luăm foarte frumos și îl clătim. Adică aici. Foarte, foarte bine. Că dacă nu îl clătiți bine, e grav. E foarte grav. Acum desfacem asta bine, cu mare atenție ca să nu se înnoade. Gata, l-am desfăcut. Sunt deștept. Uite. Facem așa. În două. După aia încă în două. Așa, ajunge. Vedeți? Cam așa. Și începem să-l punem și nodul pe aici. Îl dăm la 4. Și un pic. Și începem să-l aurim. Așa, bravo. Și acum se aurește. Ia uitați. Vedeți? Deja a prins. Ia uitați, e roșu, roșu, roz, adică. Îl scoatem de aici și îl băgăm în apă. Îl clătim foarte bine în apă. Să nu vi să încurce de nou. Și din alb cum era, deci mai a devenit, ia uitați, vedeți?
Era alb și e galben. Galben. Roze? Roze frumos, ia. Vedeți? Ce șmecher sunt. L-am aurit și pe ăsta. Mă, domnilor, eu sunt tot așa. Așa. Încercați să dați și mie un like, să distribuiți clipul ăsta așa în neștire, ca să mă vadă și pe mine lumea, să devin și eu Coco. Și să vă abonați la canal. Da, serios. Și ne vedem la următorul videoclip. Cu ce mai face eu, nu? Hai. O zi bună, domnule. Să aveți spor. Veniți că vă aștept să vă iau banii. Prin muncă. Mărgeanul e numărul 12, domnule. La partea de bloc. Vecin cu 14. Da. Și vă plachez cu aur, cu platină, cu rodiu, cu argint, și ceasuri și bijuterii. Frumos. Hai, vă aștept. Și am uitat să vă zic. Aveți și aici, cât un videoclip. Mijlocul sunt eu. Cât un videoclip. Încercați să vă uitați și la ele, că e păcat. Păi cum stă așa singure pe YouTube, băgați-le în seamă. Nu? Hai.